avut Luca. grea de școală, am avut așa. Da, bă, frate, chiar o zi Am avut foarte, una de foarte test. grea de școală, bă. Aia de fizică, fai de cum. Hai să mergem acasă, ce să zic, la tatăl nostru strict, nu așa? Da, un pic cam Bă, da, prea bă, da, strict. naturei, că am uitat să-mi fac tema. Bă, să nu-i spui, te rog eu, să nu-i spui. Bă, Bine? și eu am uitat să-mi fac tema, Luca. Bă, dar te rog să nu-i spui, nici eu nu te părăsc, bine? Că știi Bine, că data bine, trecută mi-a dat cureaua la cur până mi s-a făcut curul roșu, gen. Bine, bine, bine. Dar fii atent, fii atent. Să părem normali, ok? Ce? Hai, să părem normali. Ok, ok. Hai. La, tată, am venit de la școală. Da, da. Tată, Poftim? tată, ne auzi? Tată, Bă! Bă, ăsta e pe creative sau? vorbește mai tare. Vorbește mai tare, bă! Tată, V-ați făcut temele? da. Da, ne-am făcut, cum să nu ne facem temele? Bă, Luca, ne-a felicitat că ne-am făcut temele. Da, fraților, asta e o nouă serie, în caz că nu știți, strict Andrei 2010, fake. Adică, cred că e fake, da. Adică e o nouă serie din Tatăl Strict, că eu am mai făcut Tatăl Strict pe canal, dacă știți, gen. Vrei să mâncați bam? Poftim? Ce să mâncăm? Ciorba tatăl strict. Ciorba strictă? A zis că să mâncăm ciorba strictă, bă. Strict, dar cred că tu ai mămăligă în gură, frate. De ce vorbești așa încet? Parcă... Ce? Bă! Scuze, Vezi că te-a auzit, vezi că te-a auzit, bă. Era o glumă, tată. Gata, bă, era o glumă, bă, tată, dar nu știi și tu de glumă, bă, frate. Bă, nu mai zi din asta, că iar ne ceartă. Ba da, tată, tu le știi pe toate. Da, le știi pe toate. Știe dacă ia, uite-te în creierul ăla lui strict. Bă, Luca, vino încoace, repede! Bă, dar nu ne-a dat teme. Nu ne-a dat teme. Bă, Că dacă nu ne facem, ne ia calculatorul și ne-l mănâncă. Bă, da, bă, Nu știi că e canibal și ne mănâncă calculatoarele. bă, hai sus la camera noastră, bă. Ei, haide, bă, dar ce scări stricte are ăsta. Tată, pleacă, ne ducem să ne facem temele, ok? Da, Hai, temele. trebuie să ne facem temele pentru mâine. Hai, pa. Bă, Mamă, fraților. Bă, Luca. Asta e camera noastră? Hai să fie asta camera noastră, nu? Da, asta e. Mamă. Bă, copii, eu plec. Tatăl strict Ce? pleacă! Tatăl strict a zis că pleacă de acasă, bă. Nu te cred. Bine, pa! Hai, pleacă mai repede, pleacă mai repede. Adică, da, pa. Da. Bă, cred că iară se duce după lapte în Ohio și nu se mai întoarce niciodată. Da, bă, frate. Mai țin minte faza de data trecută, când s-a dus după lapte și s-a întors după o lună. Da. Gen. Bă. Mamă. Tată, sper că te duci după lapte, nu? Bă, zboară, what, e nebun. Păi canibal, frate, eu ți-am zis. Și acum avem toată casa și toate calculatoarele disponibile chiar pentru noi. Relaxa, ne jucăm Minecraft. Da, bă. Bă, dar ce casă șmecheră avem. Mulțumim. Sper că s-a dus cu microfon, tatăl strict, că vorbește un pic cam cet. Eu că l-ați auzit, fraților. Da. Gen. Sper. Dacă nu l-ați, cred că o să pun subtitrări la edit, dacă nu l-ați auzit. Bă, Sau să pune mai tare, gen. A zis tatăl strict a zis că merge acasă, bă. Bă, l-am auzit eu. A zis de pe microfonului. Tată, de ce nu te-ai dus după lapte? Uite-l. Bă, Luca, uite-l. Uite, facem temele repede. Bă, cât de creepy e. Zboară, bă. Ascunde-te că e creepy rău. Ascunde-te, mamă. Bă, ascunde-te rău. Baie, nu intra peste mine. Bă, dă-te, bă, de aici. Tată, nu intra peste mine. Vine. Ascunde-te, nu. Cred că iar a venit omul ăla negru să-l stricteze mai tare. Mamă, cum e frică. Fraților, dați un like. Să facem 30 de like-uri dacă vreți să continuăm seria. Bă, ce bine m-am ascuns, bă, Luca. Ia uite.
Mamă. Bă, eu vreau cereale cu lapte, tată. De ce nu te-ai dus după lapte? Tată? Mă găsește, bă! Bă, copii, Tată? Bă, ne-auzi, bă! Mă bate, ajutor! bă, copii, stați un pic, am Da? o mare problemă. Are o mare problemă, cică. Cineva mă urmărește. Cică cineva îl urmărește. Cine? Am tată, cât ești puternic, ai puteri stricte și ție se frică. Cine te urmărește? Cică îl urmărește un om negru, bă. Un om negru? Cred că iară e omul ăla de data trecută. Păi... Bă, Au! Bă. făceți sistemele dacă nu... Sunt curcat. Dar ni le-am făcut, tată, ni le-am făcut. Bravo. Dar se face noapte. Putem să mai stăm să ne jucăm pe calculator, te rog. Putem să mai stăm să ne... Bă, putem să ne uităm pe calculator, tată! Duceți-vă mai repede, vă dați o oră. Ne lasă o oră pe calculator, eu primul! Ha. Bă, hai să ne uităm la ceva amuzant pe YouTube. Bine, bă. Bă, Și ce-ai făcut, bă? Cine râde-i fraier. Hai să ne uităm. Bine, hai. Bă, da, dă-te, bă, că n-am loc. Stai și tu pe Stai, shift. păi- Așa, Hai, dă-i play. gata. Wow. Bă, am râs amândoi. Ha, bă. Da, nu mai contează. Bă, deci da. dacă... Hai. Bă, da. Tată, Doamne ferește, era să mor aici, acum ai apărut în spatele Noi meu. avem piscină pe balcon. Tată, de ce avem piscină pe balcon? Pentru că așa v-am luat o casa. Aș- Copiii, dormiți acum pentru că... Bă, dă-te, bă, din patul meu. Treci în camera ta. Hai, pleacă în camera ta, Roz. Pleacă în Pleacă. camera ta. Bă, dar chiar, Hai, bă, du-te. camera Haide. tatălui strict e asta, Roz, nu? Da, frate, asta e camera Bă, tatălui. tata, aici e camera ta, bă, vino sus, bă, frate. Bă, are patul, mă, fraierul, așa. Mă Bun, rog. haide. Bă, eu zic să nu mai știu de el, că iară ne strictează. Bă, dar ce zici dacă noi n-am dormit și ne-am uitat pe calculator, ce zici? Bă, asta e o idee foarte bună! Haide! Bă, da, hai să nu mai țipăm, că ne aude. Bine. Deci, în Fulger. liniște. Haide, ne jucăm Roblox. S-a trezit! Ascunde-te! În pat, nu, în pat. Nu să ne ascundem în pat, să vadă că dormim. Scrie zi pe chat. Și mai dormi. Da. Mamă, frate. A zis că se duce la culcare. Wow, am scăpat. Bă, eu mă joc Roblox astăzi. Mă joc Doors pe Roblox. Bă, e așa Bă! de... Bă, vrei să-i furăm cardul la tatăl strict să ne cumpărăm Robux? Ce zici? Da, bă, da. Bă, stai că mă duc eu să... S-a trezit! Uite-l, l-am văzut. Tată, te rog, nu? Fraților, Gata, tatăl... s-a pus la loc, doarme la loc. Hai, du-te și fură cardul să ne luăm Robux. Mă duc. Sau să-l arunc pe barcă, să-l arunc... Bă, dar ce capătul ăsta? Ascultă-te! Dorm! Așa mai bine. Mă, ce? Bă, nu m-a văzut! Bă, tatăl strict e chiar. Bă, Mamă, bă, cine Bă, are, ce mă, Minecraft-ul tare? Stai, cred că am eu Minecraft-ul tare. prietenul nostru, Victor, cu care ieșeam să ne jucăm. Ce-am făcut cu Victor? Îl știi pe prietenul nostru ce ieșeam cu el? L-a strictat și l-a omorât. Da, bă. Bă, i-am furat cardul alb, așa că hai să fugim repede. Hai, bă, uite-l în mâna mea. Uite în mâna mea cardul. Bă, eu i-am dezactivat notificările de la Revolut să nu primească când cheltuim banii. Bă, da, bravo. Hai. Cumpăr 10.000 de Robux. Îi băgăm în Blox Fruits. Ce zici? Bă, îi băgăm în Blox Fruits și ne băgăm și Minecoins pe Minecraft. Bam, Da. Bam, mamă. 600. Vine like-ul. Vine. Nu! Doamne. Bă, s-a pus cu noi în pat. Bă. Poate. Bună, Dimi. Tată, ce cauți, bă, în pat? Ce faci?
Ai dormit bine, tată? Vă bat. Bă! Ai, ne bate că i-am furat cardul. Bă, unde-i cardul? Bă, unde-i Da. cardul? Am pierdut cardul, bă, Luca, am pierdut cardul, bă. Păi ne bate rău de tot. L-am aici. L-a găsit el. Tată, sper că nu ne pedepsești, nu-i așa? Putem explica. Deci, azi noaptea am intrat în voce să fure cardul și noi l-am luat să-l băgăm în buzunarul nostru secret, securizat, să nu ți-l fure. Da. Ca să-ți fure cardul. Și noi, că suntem copii tăi de treabă, ți-am salvat cardul, îți dai seama? Bă, Luca, mai taci puțin că să-l auzim și pe el că zice ceva. Zi-mă acum, tată. Calculator. A zis să ne ducem pe calculator. 2 ore. 2 ore a zis. Mamă, bă, dar mie mi-e cam foame, frate. Bă, hai să-i zicem să ne facă mâncare. Bă, frate. Tată, fără de mâncare ne e foame, dimineața ne e foame. Bă! Tată, Tată. mi-e foame rău și mie și lui Luca. Bine, acum vă fac. Duceți-vă în cameră. Dar Bă. sper să nu fie mâncare strictă. Nu vreau să văd cum preparezi mâncarea, că știu că tu ești un bucătar foarte prost. Adică foarte bun. Ce a zis, mă? Foarte bun, un bucătar foarte Da, bun. un bucătar foarte bun. Bă, Luca. Cel mai bun bucătar. Mă mir că nu te-ai dus la MasterChef. Sincer, mă mir. Gata. Vă dau șorbă. Nu, e mâncare strictă. Dacă nu vă place, vă dau una. Bă, Luca, a zis că ne dă ciorbă tatăl strict, bă. Iar ciorbă strictă. Bă, dar pe mine m-a trup burta rău de tot când am mâncat ultima oară asta, dar nu avem ce face. Măcar la școală mai primim și noi lapte cu corn, care nu e strict. Da. Sper ca niciodată să nu facem vreo boacănă la școală, să nu-l cheme pe tata la școală, că... Păi dacă îl cheamă, mai țin ăsta, stai, mai țin când era mai mic, Îi când strictează, era, îi strictează pe toți. Vine. Da, bună, tată. Da, am mâncat, cum să nu, mi-am gustos. ce fain arăți, am zis, tată. Hai, dă-ne de mâncare. Te rog, Bă, v-am tată. dat de mâncare. Unde e mâncarea? Că eu nu o văd. V-am Nici eu pus nu. aici. Unde ne-ai Da. pus, mă? Dar ce? Dacă Uite, bă, farfuriile aici, bă, dar deștepți suntem și noi. Bă, dar ce cu maneta asta random aici? Bă, dar tată strict e ciudat rău. Tată, poți pleca că noi mâncăm, da. Haide, du-te și fă treaba, nu știu. Hai, du-te după lapte sau Bă, fă ce vrei. bă, Luca, Da? cred că un pic am mâncat cu tot cu farfurie din greșeală. Ups, hai că eu mai mănânc un pic, a? Bă, Bă! copii, Au! Luca? trebuie să Astea erau farfurile preferate a tatălui strict. Bă, copii, Bă, uite-l pe tată în spate. Da? Da, ce? trebuie să veniți cu mine la mall. Dacă nu, pățiți asta. Ce mă? A scos, Unde să mergem? a zis să mergem la mall, că altfel pățim asta și a scos bățul, gen. Hai cu mine. Bine, frate, e la mall. Unde e mall-ul? Bă, Dar noi suntem în societate sau unde suntem? Bine, hai la mall, cum zici tu. Cu rabla asta de mașina ta, adică cu mașina asta frumoasă. bă, vezi că... Bă, da, măcar ce mașina? Mai ții minte când a băut motorina de la mașină care a strictat-o? Da, bă. Ce a zis, mă? Nimic, Bă, nimic! nimic, cum să... Bă, Doamne ferește. Bă, Luca. Da. Bă, tată, noi stăm în față, pa! Hai, Luca, hai repede să plecăm cu mașina, bă, hai încoace! Ce a zis, bă? O glumă. Sau, hai să, nu știu, hai să ne ducem aici în lac. Da, adică, tată, nu trebuie să reacționezi așa, știi? Da, tată, noi mergem să ne facem temele, tu poți să te duci în casă, ok? Hai, pa! Bine. Da. Luca, vină Bă. mă încoace! Vină mă încoace! În spate! Bă, Luca, vină încoace cu mine, fii atent! Hai până în pădure, că... Doamne, deci îmi bate inima rău de la acest tată strict, bă, frate. Hai să vorbim un pic cu abonații. Deci, când să facem partea a doua cu tatăl strict? Partea a doua cu tatăl strict, bine, la mine este prima parte, dar, da, partea a doua la... Tatăl strict! Ce copii? Stai un pic,
Aoleu! Bă, ajutor! Ajutor! De clasa 10. Stai. Avem teme de clasa 10. Aici nu mă... Ce naiba? Păi nu suntem clasa 6-a. Băi! Bă, hai... Bă, i-am spart din greșeală geamul să intră în casă. Să nu-i spui. Bine, nu-i spun. Hai la teme. Așa cum ziceam, fraților, deci la 30 de like-uri la mine o să fac partea a doua, la 20 la Twice, cu tatăl strict, care de fapt este Andrei 2010, care Andrei 2010 fake, că cred că e fake, dacă nu v-ați dat seama. Ia de ce se întâmplă când am toate puterile. Twice, cred că iară ne strictează, cred că ar trebui să oprim aici clipul. Fraților, 30 de like-uri la mine, 20 la el pentru partea a doua. Da, bă, fraților, cam atât a fost cu acest episod. Pa!